Dar ai scăpat dacă e loc de autocar la fel? La lift. Scrie-mă pe ăla, că nu ducem la vapor. Exact indicatorul în prin De acolo vaporul ăla se vedea de sus. Asta nu mai știu, nu mai știu. Tot se construiește, uite câte maharale. Totul e maro. Totul e cremă. Da. Topaliu, ciclam, multe culori. Ciclam și cu aluminiu. Dacă ar veni țiganii noștri ar colora, imediat ar face pastelul. O fată de culoare, Da. o tempera. Să-l face unul mobilă, nu cred că se bate în toată. Cercelatul, azderiatul, exact unde n-am Da, dus noi, crezi, așa încât să se bate din toată. La bus Mara să intre și după ce azderiatul îi zice Mara, știi că Cornel n-a vrut să intre cu noi. Da. Păi și zice, bine, domnule, de ce nu i-ai spus înainte să nu intrăm nici? Ne așteaptă vaporul ăla cu vreme. De acolo la vapor. Două blocuri.